mă, doșerește-mă, simt pe bune ce-i sufletul tău. Iată că în aplauzele publicului, în 1521, cetatea n-a putut fi cucerită. Moldovenii de la cetatea Suceavei, numai numeroși, scut la scut, vor lupta liber. Scutul este folosit și ca o armă pentru lovit. Și ca să se apropie, și ca să-și ducă adversarul jos. Demniță cu ei! Să meargă la săpat fântâna!
Cine ești, ce cauți aici? Toți pe voi, veniți cu cei cetate la voi. Sau să lupte pentru libertatea lui? Ajungi! Ocazia vieții tale, cele mai frumoase fete din ținutul neamțului, te-au pregătit o surpriză. Veți vedea o luptă mixtă, o spadă de două mâini cu scut și sabie. Și vom întruchipa frumusețea și eleganța domniței Ruxandra prin domnița noastră, Adelina. Urmează un dans magic, spectaculos. Stella, Maris,
poveste. Bun. Va fi foarte ușor. 4 pași în față, ca la hora noastră românească, da? 1, 2, 3, 4, înapoi. 1, 2, 3, 4, din nou.